Salutare tuturor, numele meu este Fabian și bine ați venit la un nou video. În această săptămână am ajuns la etapa cu numărul 2 a campionatului național digital de viteză în coastă. Această etapă a fost pe traseul Cotor-Troița din Muntenegru, un traseu foarte tehnic și în același timp plin de capcane, ca să spun așa. De asemenea, pentru cei ce nu ați văzut prima rundă, cea din Buzeț-Chidani și de asemenea cum se desfășoară competiția, de ce m-am înscris și toată povestea, aveți primul video din această serie sus, în dreapta. A fost o etapă unde greșeala te costa scump, iar cel puțin pentru mine traseul a fost unul foarte dificil. Mi-au trebuit câteva zile să mă adaptez, să cunosc din nou limitele mașinii în ceea ce privește acest traseu, vitezele cu care se intră, se iese din curbe și așa mai departe. Și din punctul meu de vedere nu speram la o victorie aici, speram la un podium. Însă totul a fost în favoarea mea în ziua manșilor de concurs, pentru că surprinzător am reușit să câștig și această etapă la clasa Dacia Revival cu un ecart enorm, dacă nu mă înșel, peste 7 secunde. În același timp, mulțumesc din nou partenerilor care mă susțin în continuare, Apex Motorsport News în frunte cu Alin Sterian, Gabriel Marinescu și Sparkwave Media Production și în același timp familia mea, iubita mea, toți prietenii mei care ați fost pe acel live și m-au susținut. Au fost un număr foarte mare de telespectatori, videospectatori, să spun așa, la fel ca în prima rundă. Și acum urmează o pauză de iarnă, pauza sărbătorilor de iarnă, bine meritată pentru mine și pentru echipă, fiind pe locul 2 în clasamentul general al echipelor la doar un singur punct de formația Beni Ungur Racing, care concurează și în realitate atât în competiții regionale cât și naționale. La fel ca și în primul episod, voi începe mai întâi cu prezentarea circuitului, turul meu cel mai rapid, bine, nu chiar cel mai rapid, dar al doilea cel mai rapid din teste, pentru că, fun fact, primul tur l-am pierdut printre replays-uri și nu înțeleg de ce. Iar după aceasta vom avea manșele de concurs, plus ce s-a văzut pe live. Și am plecat. Se începe cu prima secțiune lungă a acestui traseu, primul drum lung, unde se merge cu piciorul la podea, pe gaz. Vom avea prima oară două curbe, una care este de tip dreapta 7 și a doua care este de dreapta 6, însă cu un mic twist. După prima curbă se agață exteriorul și apoi se merge spre interior, iar fix în apexul curbei se frânează, pentru că urmează primul lac de păr, unde se agață interiorul și apoi exteriorul. Grijă să nu ieșim în decor, pentru că ne poate compromite orice fel de run la ieșire. Urmează acum prima șicană, unde se frânează după parapetul din dreapta și se accelerează la mijlocul șicanei. Grijă foarte mare cu abordarea, pentru că în antrenamente am realizat că este un loc unde se poate greși foarte, foarte ușor. Avem a doua parte a acestui drum lung, drept, sort of, după care după umbră se frânează pentru a doua șicană, la fel accelerație de la jumătatea șicanei, după ce dăm downshift în a treia ca să rotim mașina. Se merge drept până la capătul acestui drum drept. Vom avea și o secțiune de deal, unde vom atinge cea mai rapidă viteză, 172 de km. Avem o curbă lungă de stânga, după cum ați văzut, și acum o curbă lungă de dreapta, unde nu se merge cu gazul la podea, pentru a nu compromite runul pe următoarea curbă de stânga, care e un pic tricky. La sfârșitul ratio-ului vitezei a treia se frânează până la viteza a întâia, 40 de km pe oră, pentru acest act de păr de dreapta. După care avem o secțiune stânga, o curbă lungă de dreapta și apoi o curbă scurtă de stânga, toate cu gazul la podea. După care avem din nou un dublu apex de stânga cu gazul la podea, iar la sfârșitul parapetului din dreapta se frânează, pentru că avem această curbă lungă de dreapta tip act de păr deschis. Grijă mare la abordare, din nou interior-exterior, aici la fel din exterior-interior și frânat, pentru ultima secțiune a acestui traseu, care este plină de ace de păr acute, să spun așa, unde se merge mereu cu a întâia 30-40 de km pe oră și de asemenea, după cum o să vedeți aici în ultimul lac de păr, se poate frâna mai brusc pentru a forța rotirea mașinii, fiind una cu tracțiune față.
și după ultimul lac de păr urmează o secțiune cu gazul la podea până ajungem la finish. Și acum, dragi prieteni, urmează cadrele din manșele de concurs, on-board plus exterior. Vreau să felicit din nou și să mulțumesc organizatorilor pentru susținerea acestui proiect, pentru primire și în același timp vreau să-i mulțumesc lui Andrei Mangalia pentru un comentariu absolut superb și cuvintele frumoase adresate față de mine. Vizionare plăcută tuturor! A făcut toată lumea cel puțin o urcare? Bun. Deci nu apare niciun timp la mișcare. Nu ai vedem. Da, așa, urare. Prezent, dau? Da, duce la... Da. Vor pleca la aici. Bogdan Florea, du de la start. Impresionat la etapa trecută cu victorie la debut pe Buzeschi. Dani Fabian, un pasionat de motosport, este și redactor la site-ul Apex Motorsport News. Atât el cât și cu mine, cât și cu Vlad Baicu am fost prezenți la câteva podcasturi în acest sezon pe canalul lui Vlad Baicu pe România Culture Cars. Iată, acum îl vedem la treabă pe Fabian, pe timp și Constantinescu este prezent acolo pe... Ia să vedem șicană ce face Fabian, tare acolo în șicană, destul de tare a trecut acolo Fabian în acea zonă. El, adeptul modelului Dacia Sport, evident, sportivele sunt la atac aici în categoria asta. Vine șicana secundă, frânează târziu acolo, fuge și-o spatele. Ce tare a trecut în acea zonă! Ce tare a trecut din acea zonă Fabian Zarvă. Ia să mai vedem ce zice prietenul nostru cronometru. Iar Tiger vine pe locul al treilea, 2.47.693. Momentan Dragoș Popescu conduce situația, dar Constantinescu și Zarvă sunt pe traseu. Fabian Zarvă ne pregătim de manșa a doua de concurs. Ia azi un pic acolo Fabian. Mergem mai departe cu aceste zi, să rămânem cu cadre pe el până la sosire. Mai avem mult și aflăm și deznodământul primei manșe de concurs aici de Dacia Revival.
Dacă vă plac Daciile, nu uitați de like aici, să dați un like pe transmisiunea noastră, un share acolo. Să vadă cât mai mult popor partea de Sim Racing. Atenție acolo! A atins bordura, a frânat la limită pilotul bucureștean. Trage tare pe rezultat cât mai bun. Ia să vedem dacă pilotul de... Da, Tudor Constantinescu, 2.40, 3.77, ce mai rapide până acum. Așteptăm timpul lui Fabian Zarvă. Poate chiar acea micuță greșeală să-l coste pe pilotul de la Apex și Spark Racing Team. Acum o să avem sosire pentru Fabian Zarvă. Ia să vedem timpul acestuia, ia să vedem ce a scos și da, 2.37.016, mai rapid cu 3,3 secunde față de Tudor Constantinescu. Timp solid din partea lui Fabian, iar în aceste momente pornim la drum cu manșa secundă de concurs. Rareș Găgăuță revin. Da. Momentan pe prima mașină de concurs, Fabian Zarvă. Și a și plecat, iată, Fabian Zarvă în aceste clipe. Iată, greșeala l-a costat pe Taiga Piot aproape o secundă și un pic, 2.48.911, momentan 5.36.604 în clasamentul overall, pe locul 3. Lider acum este Dragoș Popescu, atenție la clasa asta, 5.23.314, dar totuși avem pe Tudor Constantinescu, avem Fabian Zarvă acum pe traseu. Clar, iată că bătălia asta pentru întâietate la Dacia Rivero este foarte spectaculoasă. Vedem pe Fabian trece foarte rapid de acea zonă de la șicană. Dacă reușește Fabian să câștige cea a doua sa victorie din acest sezon și totodată aduce puncte bune pentru echipa sa Apex și Spark Racing Team. Rămânem cu Fabian acum pe cadre. Tudor se îndeamnă și el către sosire. Pulet talon scos de
Fabian cu Masus 2, 3.7016. Constantinescu termină 5.26.85. Timpul său cumulat. Fabian trage tare pentru victorie aici la Dacia Revival sau Dacia Sport. Pilot ce s-a acomodat foarte bine cu acest model, se pare. Din ce povesteam cu el, mi-a zis că se comportă foarte, foarte fain mașina. Chiar și în antrenament îmi zicea că dăduse chiar secunde bune jos. Acesta, iată, în această zonă pe manșa, iată din nou face același lucru. Din nou același lucru face Fabian foarte aproape de partea aceea interioară a virajului. Iese acum bine Fabian, pic de burnout la ieșire, vedem acolo pe dreapta față. Și merge mai departe Fabian, să vedem ce timp va scoate pe această manșă pilotul bucureștean, pe însosire pentru el. Și da, Fabian Zarvă câștigă aici etapa la Cototrojica, la Dacia Revival. Timp de 2.36.475 scos pe manșa aceasta, foarte bun timp realizat de Fabian, 5.13.491, iată o doua victorie pentru Fabian. Pe poziția a doua regăsim pe Tudor Constantinescu, 5.26.85, la 7,1 secunde în spatele liderului, iar pe 3 se află Dragoș Popescu cu un 5.23.140, cea mai bună clasare pentru Dragoș de până acum, iar ceilalți s-au clasat astfel: Bogdan Florea pe 4, Tiger pe 5, Andrei Buză pe 6, Rareș Găguță pe 7 și Vlad Popa pe poziția a 8-a. Iată, am încheiat și prima clasă din această seară. Dragilor, cam aceasta a fost și cea de-a doua etapă din DRS Hill Climb Challenge, cea de la Cotor Troița. Din nou mă bucur că am câștigat. Vă mulțumesc din tot sufletul celor care ați vizionat acest video. Vă invit să dați un like, să lăsați un comentariu dacă vreți să schimb ceva în abordarea acestor tipuri de videoclipuri și de asemenea să vă abonați dacă vreți să mai vedeți aceste tipuri de videoclipuri pe canal și să partajați acest videoclip cu prietenii voștri, cu membrii ai familiei și așa mai departe. Până data viitoare, sărbători fericite tuturor și toate cele bune! La revedere!